E de la... Hai, mă, băiat, carate. Bă, Leo, nu! Iartă-i, Bă, m-are pantaloni pe la țuță, ia! Ai pus-o? Nu vă fac carate iar. îl punem pe YouTube. Punem tată pe YouTube. Hai. Păi să mă dau în video să mă dau la televizor. Da. Am fost la fiecare, am lucrat. Stai, bă. Dă-te, mă, ești tu cu mâna. Wow. Bă, nu știi că... Să mor și să nu... Dă-te, mă, oleac. Dă-te, mă. Păi tu nu vă la spital, că l-am făcut carate. Hai, gata, gata. Am auzit destul. Ce-a păstrat pe una asta de bine. Hai miști corpul, hai miști corpul. L-am făcut carate. Poți să faci karate și ar karate, tot. Să vedeți mielile. Băi, vreau să mă arăt la închid-o. Hai, arată, clac. Ia-o. Hai că ești vedetă, ia uite aici. Jos pantaloni. Asta trebuie pusă pe YouTube. Trebuie un cubă, măcar. O bară. Ia uite, nu te dezbrăca, iartă-ne. Băi, nu așa, mă, că nu se vede bine, mă. Nu fiu, bă, dacă mă bagi. Acum că... Mă băgăm ce face lumea la sumac. Ia-l baba. Măcarena i-a fost spagata. Spagata. Fost spagata. Pantaloni să crăpat de ea. Franță, autocar, Franță. Autocar. Măi, ce vrei că-ți barși fața aici? Vrei să zici mă, să că vă mânca bași. Oameni așa. Dar chiar n-ai loc aici. Bă, dacă dezbăși plecăm. Ba, mă, muzică, să arăt discoteca la băieții ăștia. Avea centură la diamantul, nu era mea. Na. Mara, poate prins carate. Filmează-mă acolo, băi. Filmează-mă bine, mă.